Salutare, dragi prieteni! Astăzi am decis să facem un video și cu baia porumbeilor Rostov, jucători de Uzbekistan. Și mai avem aici o pereche de voltați indieni. Am adus și am pus sare de baie în cele două cădițe, așa fel încât să aibă loc cât mai mulți porumbei și o să urmărim și baia Rostovilor și a jucătorilor de Uzbekistan. Se aude și cățelușul nostru. Ia uita și baie își fac porumbeii noștri. Aceasta e perechea de voltați indieni despre care vă spuneam. O ținem în voliera Rostovilor, această pereche de voltați indieni, deoarece asta e singura modalitate în care putem face masculul să uite de femela ce a avut-o în pereche anul trecut. Anul acesta i-am dat o altă femelă și nici cum nu-l pot face să se despartă de femela din anul trecut. Ținându-i separați în voliera Rostovilor, sper să putem să obținem puișori din această pereche de voltați indieni. Foarte bună și foarte necesară este această apă cu sare de baie în ea, mai ales că ușor au început să vină și temperaturile mai ridicate, iar porumbeii au nevoie de băi regulate, cel puțin o dată pe săptămână. Dacă de două ori nu este posibil, trebuie să le administrăm această apă, apă cu sare de baie. Bineînțeles, pentru cei care nu au posibilități și nu pot să-și procure această sare de baie cu insecticid, pot pune apă fără nicio soluție în ea și apa simplă este foarte bună pentru baia porumbeilor. Sper să vă placă acest video. În continuare o să venim cu videouri despre o nouă serie de puișori, atât de la Rostov, jucători de Uzbekistan, cât și de la voltați indieni și rântunele de Saxonia. Până data viitoare, eu vă salut, vă urez toate cele bune și multă sănătate!